Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Ieri a fost un pic mai lung, o să încerc azi să nu fiu așa lung, dar uneori când încep anumite lucruri, e greu așa de oprit la mijloc, sau pot. Dar apoi unii dintre voi s-am scris, pe de ce ai oprit exact atunci când ne lași așa curioși? Ok. Esther a avut nevoie de atât de un de lemn și de parfumurile. Și acum o să mă întorc la Marcu 9:29. Unul din cele 9 versete care le-am citit atunci, când am zis la ce vă gândiți. Marcu 9, versetul 29. Din nou, iau acest text pentru că exprimă din nou acest adevăr. Există anumite rezultate care vin dacă doar iei două principii împreună, două principii diferite și le aduci împreună. Versetul 29. Acest soi de draci, l-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. Dacă vreți să aveți rezultatul acesta, că acest soi să părăsească, să plece, persoanele care le chinuie, să fie eliberat, rugăciunea singură nu este de ajuns. Postul singur nu este de ajuns. Trebuie acest două să vină împreună. Pentru că și asta arată un lucru aici. Cineva poate posti fără să se roage. La fel cum cineva se poate ruga fără să ține post. Sunt oameni în Scriptură, mai ales vedem cazul în Vechiul Testament, unde Biblia zice s-au smerit prin ce au postit. Dar nu scrie neapărat că s-au și rugat. Sau dacă s-au rugat, e un lucru care poate au zis, a fost că ne pare. Dar unii pur și simplu au postit, adică nu au mâncat. Atât. Aș vrea să citesc un exemplu. În Împărat 21, versetul 27. Când regele Ahab a auzit sentință, judecata lui Dumnezeu, pentru toate lucrurile care le-a făcut. Și Biblia zice, a făcut multe rele. Versetul 27. După ce a auzit cuvintele lui Elie, Ahab și-a rupt hainele și-a pus un sac pe trup și-a postit. Nu citești nicăieri aici că s-a rugat. Nu citești a postit și a ridicat glasul. Nu. A postit, pur și simplu. Versetul 28. Și cuvântul Domnului a vorbit lui Elie, Tishbitul astfel. Și uite ce zice Dumnezeu aici, care confirmă exact ce am spus. Zice așa. Ai văzut cum s-a smerit Ahab înaintea mea? Pentru că s-a smerit înaintea mea, nu voi aduce nenorocirea în timpul vieții lui, ci în timpul vieții fiului său voi aduce nenorocirea casei lui. Dumnezeu aici nu zice, am auzit glasul lui Ahab, am auzit rugăciunea lui. Nu, nu s-a rugat. Doar a postit, s-a smerit. Și Dumnezeu zice, ai văzut cum s-a smerit, adică gestul care l-a făcut. Și cerul a răspuns la un post. Aici nu era post cu rugăciune. Era post pur și simplu.
Da? Deci, sunt unii, și eu la un moment dat mă gândeam așa pe, dacă ții post și nu te rogi, nu e post. Pe nu e adevărat. În Scriptura sunt oameni care au ținut post doar pentru a se smeri și pentru a zice Domnului, mă smeresc înaintea ta. Și nu neapărat s-au rugat, dar au postit a zis, nu mănânc pentru că vreau să mă smeresc înaintea lui Dumnezeu. Deci postul nu implică totdeauna că te rogi. La fel cum rugăciune nu implică totdeauna că postești când te rogi. De fapt, sunt două lucruri diferite. Postul este un lucru, rugăciunea e altul. Sunt două principii diferite, dar există situații când ambele trebuie aduse împreună. Și poate uneori problema noastră este că nu am experimentat, nu știm ce este post fără rugăciune. Și atunci poate că noi postim și ne rugăm, cum să spun, pentru că nu am dezvoltat cu adevărat ce înseamnă post, ceea ce de fapt aducem împreună nu are impact care trebuia să-l aibă. Pentru că dacă nu am învățat, de exemplu, să ne smerim prin post, putem să combinăm, să zicem, ok, țin post și mă rog, dar deja postul tău este deja deficient. Pentru că nu știi cu adevărat cum să ții post. Deci poate te rogi, dar faptul că nu mănânci, dar nu implică că te-ai smerit înaintea lui Dumnezeu, nu are impact. Decât prin post, decât prin rugăciune și post. Două elemente diferite care adus împreună au un impact extraordinar. Dacă ai învățat să ții post, nu să te rogi, să ții post. Și după ce ai ținut post, ai smerit înaintea lui Dumnezeu, ai văzut mâna lui Dumnezeu. Deci știi cum să te smerești în post. Apoi ai învățat să te rogi și să vezi impactul rugăciunii tale. Aceste două separat. În ziua când le aduci împreună, e o catastrofă pentru diavol. Pentru că dacă ai învățat să to master, cum se zice asta, to master, dacă ai învățat să stăpânești ce înseamnă post, singur, doar post, pentru a te smeri, și ai învățat ce înseamnă rugăciune singur, în ziua când aduci amândouă împreună, e catastrofă pentru diavol. Pentru că acest soi nu are cum să te reziste. Nu are cum. Dar problema, noi postim, ne rugăm, dar nu am deosebit cu adevărat ce înseamnă post și ce înseamnă rugăciune. Și atunci mă pune întrebare, ce aducem împreună? Decât prin post și rugăciune. Dar pentru unii au devenit sinonime. Dacă ții post, e sinonim că te rogi. Nu sunt sinonime, sunt două lucruri diferite. Iar dacă nu sunt clar diferite, nu l-am experimentat fiecare în dimensiunea lui, postul în dimensiunea lui, rugăciunea în dimensiunea ei, când noi le aducem împreună, de fapt, ce aducem împreună? Este o întrebare. Și cred că o să închei cu această întrebare. Că ieri ți-am dat un bonus, uite, acum te las. Vreau să te las să te gândești. Ce aducem împreună? Dacă nu l-am experimentat, dacă n-am experimentat puterea lor separat, ce aducem de fapt împreună? Pentru că post
Pentru că rugăciune și post, cum descrie Domnul Iisus, zice, acest soi nu pleacă decât. Asta îmi spune că rugăciune și post, cum descrie Domnul Iisus, este ceva explosiv în putere și în impact. Și atunci dacă fac și nu am asta, nu am un impact explosiv, ceva e greșit în ceea ce fac. Și ce am explicat deja un aspect. Pentru unii ei sunt sinonime. Nu, sunt două lucruri diferite. E important să le practic separat. Ca să le stăpânești, să te dezvolți, să le înțelegi. Și ziua când le aduci împreună, dușmanii te regretă ziua când te-au ales dușmani. Vorbesc de dușmani invizibili, da? Lasăm pe vecini și pe colegi de servici care ne mai calcă în picioare sau nu în picioare, ne mai calcă pe picior sau pe... Ok, deci o să mă opresc aici. De fapt, cartea Esterei este o carte unde o să vedem, o să ajungem acolo, nu? Unde Estera spune lucrul următor. O să ajungem acolo, în Ester 4, dar aș vrea să citesc asta în contextul ceea ce studiem. Zice așa, Ester 4, 16, du-te strânge pe toți iudei care se află în Suza și postiți pentru mine, fără să mâncați nici să beți 3 zile, nici noapte, nici ziua. Și eu voi posti odată cu slujnicele mele. Apoi voi intra la împărat, în ciuda legii, și dacă va fi să pierd, voi pieri. Postiți pentru mine. Dar el ea aici cheamă la un post. Nu cheamă la rugăciune. Cheamă la un post aici. E clar că noi implicit zicem, ok, s-au rugat. Și nu neg lucrul ăsta. Dacă se smeresc înaintea lui Dumnezeu prin post, dacă, de exemplu, sunt credincios, oricum credinciosul se roagă în fiecare zi, deci de ce nu pot să zic că nu se roagă, că postez? Dar ce vreau să arăt este că accentul e pus pe post. Care este o modalitate de a se smeri. Am citit textul din Ahab. Zice, vezi când Biblia zice, dacă poporul peste care este chemat numele se va smeri. Ne smerim făcând lucruri foarte concrete. Nu spunând cu gura noastră, Doamne, ne smerim înaintea ta. E o formă de rugăciune frumoasă. Dar Acab, care era un om rău, nu a făcut nicio rugăciune, dar s-a smerit. Nu spui că te smerești. Faci un lucru care dovedești lui Dumnezeu că, uite, ăsta s-a smerit. Și asta este postul. Și nu numai că nu mânca, dar se îmbraca într-un mod, se mișca într-un mod, adică și-a impus anumite limite drastice ca să se smerească înaintea lui Dumnezeu. Asta este postul. Și atunci când știm să postim și știm și să ne rugăm și putem aduce aceste două împreună, e extraordinar ce se poate întâmpla. Dacă doar un post poate face ce face, vedem în Scriptura, și la Estera, și la Ahab, era doar postul. Dacă în alte împrejurare doar rugăciunea a făcut ce a făcut, când aduci asta două împreună, zic din nou, e catastrofă pentru întuneric. Problema este că nu am dezvoltat aceste două separat.
la cam amestecat. Și atunci când le aducem împreună, de fapt, nu prea aducem ceva împreună. De aceea vreau să te provoc. Să înveți să postești în sensul de a te smeri. Cu siguranță te despart de sarmale, de mamaligă și așa mai departe pentru o zi sau pentru 3 zile sau pentru o perioadă care o tărești tu din inimă. Dar să înveți ce înseamnă să postești în sensul de a te smeri. Nu neapărat să te rogi mult, dar să te smerești. Apoi, bineînțeles, să înveți și să te rogi. Și să te rogi. Și când momentul este, când vezi că este necesar, aduci aceste două împreună. Și ce o să vezi? Uneori vor fi lucruri care ochiul nu l-a văzut, urechea nu l-a auzit. Dumnezeu să te binecuvânteze.